Salutare! Astăzi vă arăt cum fac eu rețeta de cartofi gratinați. Aici avem ingredientele. Pe parcurs o să povestim despre ele și cantitățile lor. Am tocat cartofii aici mărunt. Pentru această tavă folosesc 2 kg de cartofi. Pregătim tava, o ungem cu unt și începem. Punem primul strat de cartofi. Deci la 2 kg de cartofi, cum am spus, sunt suficienți pentru această tavă. După ce punem primul strat de cartofi, condimentăm cu sare și piper, bineînțeles. Este o rețetă foarte simplă și foarte gustoasă, nouă ne place foarte mult. Și după aceea punem smântâna. La 2 kg de cartofi folosesc 400 de grame de smântână. Aceasta este smântâna care nouă ne place, dar voi puteți să folosiți ce smântână vreți și chiar și smântână lichidă. După ce am pus primul strat de smântână, punem cașcavalul. Eu folosesc foarte des cașcaval feliat pentru că este mai ușor de preparat cu el, dar voi puteți folosi ce cașcaval vreți voi. După ce am pus și stratul de cașcaval, cam așa trebuie să arate. O să vă și arăt. Da? Și punem în continuare în tavă încă un strat de cartofi, pentru că pentru această tavă, bol, este necesar să îl facem plin, deci cu 2 kg de cartofi. Deci am pus încă un strat de cartofi, condimentăm iarăși cu sare și piper. Deci, practic, repetăm procedura, da? Foarte gustoasă. Să-mi scrieți în comentarii dacă faceți această rețetă de cartofi gratinați. Punem și smântâna, încă un strat de smântână. Punem și cașcavalul. Și încă un strat de cașcaval, delicioasă, foarte rapid de făcut. Ce să mai... Nouă ne place foarte mult. Sper să vă inspire rețetele mele și chiar să-mi lăsați acolo coment, un feedback, de ce nu. Bun, am pus și ultimul strat de cașcaval, așa arată. Dăm la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 30 de minute. Și ia uitați, gata sunt, poftă bună să avem. Nu uitați să dați un like și abonare la canalul meu de YouTube.